Izvor samurai. Ce bine. Auzi, cu ce-i dai cu apă? Dai cu niște bere, că e mai rece. De la ăștia, bă, de la mine. Îi dau un pic pe culoasa? Dar ce-ai pățit? A luat foc la... GMV-ul ăsta mai merge. Ia, Nu dă-i. fierbe, mă, ce ai, mă, ești nebun, n-are treabă. Băi, Dar n-am mai pornit ăsta. După aia miroasea... Rău. Nu e, mă, ce să lasă, mă, dracu, ce, mă, ești nebun. Spui tu mie, pe dacă e apa, e jos. Dar n-am mai pornit ăsta, ce ne... Și am văzut că mi și fum din el, uite. O aromă de plastic. Doctor, explici tu ce se întâmplă aici? Așa, deci tensiunea este foarte mare. Stai aici să ne fac o poză omul ăsta. Așa, hai, fă-ne o poză. Vă filmez, mă, nu vă fac poze. Dar v-am făcut și poze, hai. Ce vrei tu? Omul ăsta e supărat aici și voi nimic, vă arde de glume. Ars. Ce anume? Miroasea plastic. Miroasea șobolan, ars. Nu, s-a blocat să nu mai pot să-mi pur de aici, de paletă. Da. S-au gripat, da, cărbune, morți, mă, aia, romenți, că făceau zgomot. Auzi, Andrei, mașina noastră e pornită sau oprită? Oprit. Când se termină ăla de aruncat, să mai băgăm niște apă.